începere. Ai venit la noi, m-ai salutat, m-am întors, nu te-am băgat în seamă și-ai plecat. Ajung acasă și primesc mesaj, mă întreb dacă mai sunt în oraș. Sunt acasă, tocmai am intrat, mai stau puțin pe net, apoi mă bag în pat. E ciudat cum ne-ai mai sunat, tu singur ai spus atunci că s-a terminat. Vrei să fim din nou împreună. Te-ai întors acum și ai vrea să-ți spun te iubesc. Vreau să fim din nou la fel cum am fost, jur că nu o să mai greșesc. Vrei să fii mai bun, vrei să mă iubești, dar mi-e greu. Jur că m-am schimbat și n-am încetat să te iubesc. Ce să spun că mi-ai lipsit atât de mult, m-am tot gândit la al nostru ultim sărut. O bucată de mine m-a amanetat vreo 2 luni.